Și la noi, la geam opresc. Autobuzele? Da. Deci că e stație de autobuz. Și nu e nicio stație. Bună ziua! Angie este cu mine în față, vă dați seama? Da. În sfârșit. Mergem în oraș. Să mă iertați că n-am vrut să vă sperii cu titlul că am mers la poliția rutieră, rutieră județeană. Dar acolo am fost. Da. Să mă scuzați și totuși vă mulțumesc tare mult pentru grijă. Mă duc cu Angie să vă să-i facă asigurare medicală, să facă niște analize mai amănânțite, că ea acum nu are și eu n-am cum să o pun cu asigurat pe asigurarea mea la Elveția iar cumva cu asigurările. Și deocamdată nu are. Și după aia merge după Natalia la grădină. Mai 21 la 3 jumate trebuie să merg după ea. Am zis la Natalia că mergem cu câinele după ea și mergem la parc. Nu știu dacă reușim. Și cam și în orat, Angie. Cam și în orat. Angie, ridică volumul. Bine, da. Nu te auzi. Ok. Vorbești prea încet. Să știi că nu mai îmi place în față. Mai mult îmi place în spate. De ce? Te-ai frica? Nu știu. Și când trebuie să conduci tu? Mai bine mă pun în spate. Angie are carnet. Stă bine frumos. Nu s-a nu se învechește carnetul ei. Ba, deja la anul trebuie să-l schimb. Sau anul ăsta nu mai știu. Ah, ok, trebuie să-l schimb. Trebuie să-l schimb, da. Dar nu se deteriorează. Cred că anul viitor, în 2023. Nu pot să spun cuvântul ăsta. Deteriorează. Nu pot. Deteriorează. Da. Ok. Trebuie să mă duc la doctor să-mi da. Îndrepte limba. Nici eu nu știu să zic. Stai, ce n-am știut să zic? Nu mai știu. Deteriorează. Acum am gândit. Da, nu vezi? Da. Dar nu mai știu ce... N-am putut să zic eu. Multe nu pot să spun tu. Nu mai știu. Da. Mai un pic și librăria asta o să mai bine. Degeaba, multă lume citesc online cărțile. Da, așa. Și astea. Pămețean a spus Angie că mulți au dat faliment. Eu n-am fost încă să văd ce și cum. Da, că s-au scumpit toate și din cauza aia. Și o librărie veche. Da, veche, de când știu, de când mă știu eu. Și librăria aia pe colț. Să stă în spatele, zice că-s dus. Dar povestește-le porumbelul ăla care a trecut trecerea de pieton. Nu, în fața ta. Porumbel deștept. N-o fi avut calciu să zboare și eu merg. Dar așa încet s-a dus. Uite, am trecut pe lângă parcare, Angie. Nu, acum. Să vezi că acum nu găsesc.
La noi e foarte greu cu parcările în Arad. Îți vine să parchezi câteodată mașina în mijlocul drumului. Sunt prea multe mașini. Aici trebuie să oprim și uite când am parcat și am trecut pe lângă una, dar n-am băgat-o în seamă. Adică am observat-o prea târziu. Doamna? Da, dar aici nu-i voie. Nu-i voie acolo. Du-te în față. Mamă mia, ce trecut pe lângă noi. Natalia, când vede globul, vede McDonald's. Vede McDonald's, da. Era pe motocicletă un băiat de la globul. Merea cu viteză printr-o mașină. Da. Nu știu cum să facem cu Natalia și cu Ciuciu. Mergem acum la trezonerie. Hai să vă arăt. Scuze, că nu, dacă închide, dacă schimb camera, nu mai reușesc. Tramvai făcut în Arad și am înțeles că o să livreze și la București. Acum, dacă se face roșu, eu cum conduc? Hai, mă, pleacă! Uite cât stă în stație. Zici că face din ochi. Păi, o să ai tu verde. Nu, el acum ar trebui să plece, că eu am roșu din cauza lui, nu? Ok. Uitați ce efort fac eu pentru voi. Să vă arăt tramvaiul nostru din Arad. Hai grijă. La văzut, la văzut. De la Neamț. De unde e Tiberiu și cum îl cheamă? Cornel. I-am scris la Tiberiu și Cornel să vină la Arad să ne renoveze casa. Să renoveze casa lui bunica. Crescis. Să pune să facă. Ar fi fain. Dar nu. Ei au treburile lor, nu prea cred. Încă n-am primit niciun răspuns la e-mail. Crezi că mai găsesc eu cum o loc de parcare? Nu știu. Am mâncat, cred că, 3 clătite. Ca supă și 3 clătite. Frumos e teatrul nostru, Ioan Slavici. Da. Și când a fost Ioan Slavici în viață, a trăit într-o colibă, aproape. Și acum că nu mai ei, s-au făcut Dita mai teatru cu numele lui. Așa e lumea. De la București. Caută parcare. Nu mai fac nimic eu cu parcarea aia. De aceea că nici nu mai există. S-au evaporat. Nu, las că parcăm acasă. Venim pe jos. Venim pe jos. Ce? Uite, nici aici. Deci eu ți-am spus, du-te înainte. Mă duc. Am înconjurat, da. Nu, ce să faci? Ți-ai luat buletinul? Da.
Eu am vrut să filmez un pic centru, dar am uitat să întorc camera. Ne-am filmat pe noi. Dar rezolvăm repede aici, la rezumerie. Da, aici se rezolvă repede. Aici. Poate rămân fără motorină, Angi? Nu știi. Că trebuie să mă duc să pun motorină. Uite pe care. N-ai văzut? Nu. Când am venit acasă, deci asta e motorina de la Viena, care o consum acum. Dar tot n-am mai... Da, o săptămână, astăzi e o săptămână, nu? Astăzi e luni. Da, e o săptămână când ești acasă. Trece timp așa de repede când ești acasă și când ești la loc. Vă filmez un pic la primărie, ce frumos a făcut. Am fost mai înainte la trezorerie să-i fac la Angi asigurare, dar am crezut că pot să plătesc câteva luni, dar nu se poate numai pe un an întreg. Și no, noi am vrut să facem ceva analize la Angi mai amănunțite și am zis că să nu plătim atât, dar e mai mult dacă plătesc pe un an întreg. Wow, dar ce frumos a făcut, a? Super! Scuzați, eu de la lumină, când e lumină puternică, strănut. Ah, e lavanda acolo. Îmi place foarte mult lavanda. Mirasa? No, ce facem, că mai avem timp? Până la Lidl? Unde să mergem? La care? Ah, de la... De la UTA. Aici, chiar la stadion. E acolo UTA. Unde e UTA, mă? Pe stadionul UTA. Mă, nu, aici, chiar pe, cum se cheamă, Banu Mărăciune. Mărăciuni? Banu Mărăciune, ok. Mărăciune, am spus. Ok. Mărăcine. Va numără cine, nu mărăciunii. Mărăciunii. Am înțeles acum. Nu, acolo. E verde. Stătea la roșu. Ok, mergem pe bani mărăciunii atunci la Lidl. Nu, bine. Eu zic așa, Angi, să luăm, mergem acasă, luăm pe Ciuciu, băgăm în mașină și înainte să mergem după Natalia, mergem la Lidl. Nu după aia mergem cu Ciuciu în mașină. Eu stau cu el în mașină până tu ți-ai luat ce-ți trebuie de la Lidl și atunci mergem cu Ciuciu și cu Natalia la parc. Ce zici? Ha? Sau merem la Lidl acum? Merem acum. Merem la Lidl acum. Luăm ce trebuie, merem acasă și după aia luăm pe... Și după aia. Da, ok, așa facem. Mhm. Mai împică și fata noastră atâta. Mai este. Mai este, dar uite ce repede trece. Are 5 ani și ăștia cât au? Nu știu, 12? Așa, 12. Trece timpul repede.
Mai ales pentru mine. Eu practic în ăștia 5 ani de zile de când e Natalia, 2 ani jumate am fost la lucru. 2 ani jumate acasă. Trece pe lângă fost cinematograf Dacia. Mă trece pe lângă Ziridava. Cum se numește biserica în care e acum în locul Dacia? Eclesia. Știu că e al copilului pe ei. De la noi, de la adunare. Uite cum îl cheamă pe copilul lui. Trec pe galben. Trec și pe galben. Aici când eram începător am trecut primul semafor pe galben și al doilea m-a prins în roșu și n-am băgat de seamă și a venit poliția după mine. Era chiar în sens. Și mă întreabă polițistul dacă știu ce am făcut. Și eu așa eram cumva nervos și zic: dar de unde să știu, domnul polițist, că muiera mea asta? Sau atunci nu era în Angie, nu era în căsăriță. Prietena mea asta, mă cert cu ea și n-am mai văzut ce am făcut. Și nu m-a dat nicio amendă polițistul, m-a înțeles. Nu mai țin minte. Chiar nu mai țin minte. No, uite la oameni așa, în loc să lase pe tanti să stie un pic mai în spate, să pot să trec. Păi, nu da, poți, stai. Că nu poți, n-ai cum. Păi... și eu, uite cum stă, vezi? Na, uite aici. Vino ei. Ce să fac? N-am ce să fac. Suntem blocați. Da, de ei doi. Stai să... Da. Băi, da. Mă, și înjură. Ei, da. Eu mi-s de vină că s-a blocat tot sensul. Tot sensul. S-a blocat aia tot sensul. Ăia doi. Doamna, mai bine și-o folosit înțelepciunea să se enerveze și să mă înjure decât să gândească să dea un pic pe spate, să poți să treci și să deblocăm. Dar n-a putut de celălalt. Păi da, și el ăla în spatele avea loc și l-a încrasunat ca să dea pe spate, să dea și asta pe spate, să putem să trecem. Înseamnă că ei doi au trecut pe galben. Da, ei-s de bine, să știi. Da, ei-s de bine. Ei le-au prins galbenul prea târziu și când s-o dat la noi verde, ei stăteau acolo în mijlocul drumului. Pe galben și uite ce se întâmplă. Da. Și atunci ne-au prins pe noi roșu. Oameni buni, gândiți. Gândiți. Da, ce de noi toată lumea perfectă. Perfectă nu-i. Perfectă nici atâta. Nici eu nu sunt perfect, dar na. Am atâtea ore la condus. Asta e prima dată când ieșim cu Ciuciu pe centru. Ciuciu, stai cu minte, e foarte agitat. Se uită în toate direcțiile, miroase fiecare stâlp și nu numai. Asta e ce se face, că nu putem să-l ducem în fiecare zi la plimbare, din păcate. Mai ales când nu sunt eu acasă.
Dar cu timp o să obișnuiască el. Nu, Ciuciu? Ciuciu. Așa-i? Unde e? Unde e? Nu se sari. Angie cu Natalia, la înghețata preferată lui Natalia. Mi-am luat și eu una de ciocolată. Natalia de fructe, de pădure, cred că. Hai mai mică, ți-o mâncă Ciuciu. Ah, e foarte faină asta de aici. De la... Am uitat cum le cheamă, e o gelaterie italiană. Mami, încet să pat. Vezi că pică pe tine! Ah! Încet! Ioi! Angie, hai mai repede! Așa. Tu ce ți-ai luat de lămâie? Vanilie. Vanilie? Era să pice pe fata ta tot. Da? Nu mai. Dă-mi ciocla că e înghețată. Natalia, luăm și la Ciuciu înghețată. Nu? Da. Ana are voie care zahăr, vezi? Natalia mea deșteaptă. Eu n-am, eu nu am portofel la mie. Nu pot din droguri, mă doar de post. Eu și eu de mâncare. În loc să mă trăiesc. Ok, ok, ok. N-am servici. Nu ți-i cald? Țin ochiile aici, salut. Țin ochiile, țin, țin. Să fii sănătos. O să-i bună, salut. La fel. Vai, de unde m-am pus exa la soare? Îmi bate soarele pe spate. Ok, vă filmez mai încolo. M-am făcut cu ciocolata! Ok, pun pe pauză.